greșești, mă rog, traseul și cu banda, să tați cu banda doar și trebuie să faci. A, da, dar e la banda. E 10 și 2000. Bună dimineața! Vă spuneam în conferința de presă de săptămâna trecută că îmi doresc și voi susține candidatura domnului Beanu Dumitru pentru funcția de copreședinte al organizației județene a PNL. În sfârșit, marți, pe coșul Parlamentului a ieșit fum alb, avem un copreședinte și la Giurgiu, după câteva luni bune. Îl felicit cu această ocazie. Îmi pun mari speranțe în colaborarea cu domnia sa, un om cu experiență politică vastă și nu numai, și administrativă, aș spune eu. Sunt convins că împreună vom reuși să reconstituim marele puzzle PNL Giurgiu, pentru care în ultimii 3 ani, dintr-un puzzle mare și frumos, au fost făcut bucățele. Dezaprob întru totul acțiunile care s-au întâmplat în ultimile zile la adresa domniei sale. Am crezut că săptămâna trecută e un joc competițional ceea ce s-a întâmplat ca să nu intre în cursa pentru președinția partidului. Dacă săptămâna trecută s-a întâmplat ce s-a întâmplat, nu pot să înțeleg cum acum 2 zile aceleași surse, aceiași oameni au reluat atacurile murdare la adresa domniei sale. Sunt și voi fi un apărător permanent al oamenilor cu care fac echipă. Dezaprob modul de lucru al celor care de fapt au dus la implozia PNL-ului în ultimii 3 ani și ne fac rău prin acțiunile lor. Îi asigur de întreaga mea colaborare în viitor, în sensul că știm cine sunt, ei știm cine suntem și ce suntem, iar viitorul lor politic de astăzi este pe drum închis. Nu pot și nu voi accepta niciodată în echipa noastră să fie oameni care trag altfel decât așa cum trebuie. Sper că împreună cu domnul Beanu să câștigăm alegerile locale, dar și generale de la anul și cu siguranță vom face lucrul ăsta. Domnia sa, cu expertiza pe care o are în teritoriu, repet, îmi este foarte necesar. Dacă aș fi fost așa cum sunt alți colegi, poate că aș fi beneficiat de această perioadă lungă fără coleg și aș fi tras și aș fi făcut scenariile necesare ca să rămân un singur președinte. Dar, repet, îmi place să respect regulile, îmi place să respect statutul și regulamentul partidului, îmi place să muncesc în echipă și chiar e binevenit domnul Beanu la conducerea partidului. Am să mai abordez un subiect. E legat de cei cu care suntem în opoziție permanentă, e vorba de PSD, și vă rog să permiteți să-i felicit cu ghilimele de rigoare pentru alegerile pe care le vor avea luni. Dânsii sunt Partidul Social Democrat, o democrație adevărată în care nu poți să candidezi pentru o funcție în cadrul partidului dacă nu ai recomandarea șefului. Și haideți să mai am și un alt comentariu legat de că săptămâna trecută în conferința de presă era vorba de niște tineri de ai noștri care au plecat. Au plecat, dacă au plecat, vârfuri cu ghilimelele de rigoare, pentru că iată astăzi au atâta fantezie, sunt atât de luminați, încât n-au găsit de cuvință să facă un alt eveniment decât tot summer party în aceeași zi cu evenimentul tinerilor noștri, doar că au furat startul cu 2 ore mai devreme. Dacă așa vor face și în viitor, succesul este asigurat. De-aia n-au fost lideri și n-au putut ajunge lideri. Am văzut că la Giurgiu cine nu e lider fuge. Fuge în alt partid. Ăsta este sport local. N-au decât să fugă,
noi avem tineri valoroși cu care sunt convins că în anii următori vom face o echipă grozavă. Am să mă opresc aici, vreau să dau cuvântul că avem o doamnă... O să fac eu introducerea. Da? Ok. O să-l rog pe domnul copreședinte, mă opresc, e prima conferință de presă în calitatea de copreședinte și probabil că are destul de multe să vă spun. Am și... În care eu pot să dau cafeaua. Da, vă rog. Am și câteva subiecte foarte importante. Pe unele pot să le amân pentru etapele întâlnirile următoare. Am și emoții, pentru că e onoare pentru mine să fiu președinte, copreședinte al Partidului Național Liberal, mai ales într-un moment în care putem să constatăm cu toții energii negative din arealul PNL, cu alte viziuni, cu alte obiective, în ce au încercat să blocheze această numire. E o onoare și pentru că fac parte într-o echipă cu foarte mulți oameni valoroși, vechi membri PNL unii, alții oameni pe care i-am cunoscut în ultima perioadă și sunt la rândul convins că Partidul Național Liberal are absolut toate ingredientele necesare să redevină cea mai importantă forță politică din județul Giurgiu. Contez mult pe sprijinul domnului copreședinte Gheorghe Ștefan. Apreciez foarte mult susținerea domniei sale. Chiar pot să spun că am avut nevoie de un asemenea suport, pentru că pentru cei cu care am avut o colaborare mai lungă, nu este nici pe departe un secret că n-am fost niciodată foarte interesat de funcții politice. Dar pe de-o parte, situația în care se află PNL acum, și mai ales faptul că se apropie alegerile locale, extrem de importante ca moment pentru o regândire a evoluției, a dezvoltării municipiului și județului Giurgiu, o obligă cu toate piedicile, cu toate riscurile, toate atacurile nefondate suburbane, să mă înscriu în această cursă, în care PNL are multe de realizat în perioada următoare, dar și multe aturi pe care sunt convins că împreună cu întreaga echipă vor reuși să le exploatăm și să le folosim în folosul obiectivelor noastre. Am avut o ședință de birou politic municipală în această săptămână. Am propus și a fost aprobat ca președinte interimar, copreședinte interimar la organizația municipală să continue domnul viceprimar Liviu Popaz și prim vicepreședinte al aceleiași structuri. Spun de municipiu pentru că aici cunosc mult mai bine organizația. E nevoie de, și aici de un efort susținut în perioada următoare. Am avut mulți oameni buni pe care i-am pierdut, deloc întâmplător, pe diferite scenarii, întotdeauna în momente cele mai defavorabile PNL, nu mai amintesc. Dar în același timp sunt și alți oameni care nu sunt în acest moment în cadrul filialei, nu sunt membri, și pe care aș vrea foarte mult să-i aducem în partid. Pentru ceea ce înseamnă zona rurală a județului Giurgiu, în echipă cu domnul Ștefan o să reevaluăm absolut toate filialele. Cu două, trei excepții la ora aceasta avem organizații și structuri, dar dacă vrem să ajungem, cum spuneam, prima forță politică, în mod obligatoriu, este logic și nu trebuie să dea niciun fel de temeri nimănui, să reevaluăm potențialul fiecare dintre organizații și să gândim pentru fiecare comună una, două, trei candidaturi, dintre care, la momentul potrivit, să alegem candidații pentru funcțiile de primar. Este un dezavantaj pentru noi faptul că primarii se aleg dintr-un singur tur. A fost propunerea pe care PSD, având o majoritate confortabilă în Comisia Electorală din Parlament, a reușit să o impună. Dar este pentru noi, în egală măsură, un examen pentru câștigarea căruia trebuie să dăm dovada
întregii noastre capacități organizatorice. Despre obiective putem vorbi și o să vorbim mult. Ele sunt foarte vaste, ambițioase și sunt în totalitate destinate dezvoltării acestui județ și acestui oraș. Din păcate, cu regret o spun, sunt oameni care și-ar dori ca Giurgiu să rămână în continuare sărac, fără perspective, cu resursele distribuite pe neștiute spre diferite canale și pentru asta sunt dispus să facă orice. Nu consider că poate cineva să accepte, indiferent de nivelul de informare pe care îl are, ca acuzații din campania, la adresa mea, evident, din campania din 2012, rămase fără niciun fel de urmări de atunci până acum, să explodeze acum pe o televiziune națională unde nu se ajunge ușor și nu se ajunge ieftin și să fie transformată, vezi, Doamne, într-o temă foarte importantă pentru viitorul PNL și pentru viitorul județului Giurgiu. Ca și data trecută, nu mi-e deloc greu să resping aceste acuzații. Ele se referă la teme, unele dintre ele despre care greu mai amintesc, dat fiind seria densă de evenimente din ultimele zile ale mandatului meu de președinte, dar și o temă foarte mult discutată în ultima perioadă, aceea privatizării centralei termice a municipiului Giurgiu. Nu regret nimic și nu am nimic de reproșat nici celor cu care am lucrat în echipă la Consiliul Județean. Cred că am răspunsuri pentru orice întrebare, indiferent că vine din partea jurnaliștilor sau altor instituții, persoane, abilitate. Aștept cu mare nerăbdare să vedem care va fi evoluția evenimentelor, dar ne concentrăm pe ceea ce avem de făcut în cadrul partidului. Urmează o perioadă de concedii, eu unul întâmplător, nu am programat concediu în această vară. O să stabilesc cu domnul Ștefan un calendar comun, dar nu avem secrete unul față de altul. Nu cred că deranjează pe nimeni din biroul politic județean, de exemplu, dacă vom avea și deplasări singulare în zone unde putem vorbi poate între patru ochi cu oameni care la acest moment au simpatii pentru PNL, dar din vari motive se abțin să le prezinte public. E o perioadă tensionată, se simte, spunea un ziarist și în această încăpere, nu știu dacă e așa, dar în mod cert, în fiecare partid sunt la acest moment de inventariat probleme, unele rezolvabile, în scurt timp, altele poate de durată. Noi încercăm să ne concentrăm pe ceea ce avem de făcut, să folosim această perioadă care nu este deloc lungă, astfel încât până în primăvară să avem o listă de candidați imbatabilă. Acesta este mesajul meu, dacă vreți, pentru prima întâlnire. Repet, este o onoare, dar în același timp o mare ambiție pentru mine să demonstrez că toți cei din PNL care pot să contribuie la un succes de echipă au un loc, nu rezervat, un loc pe care pot să-l câștige grație implicării și eficienței fiecăruia, dar și un Partid Național Liberal, ușile larg deschise, pentru toți cei care îmbrățișează, în primul rând, proiectele noastre destinate comunității și care sunt compatibile, dacă vreți, cu fiecare dintre oamenii importanți din PNL și nu sunt puțini. Pe aceste două criterii, alături de multe altele pe care le putem considera o listă rezonabilă, spun eu, și primitoare, atractivă pentru toată lumea, gândim să dezvoltăm structura organizatorică a partidului și am toată convingerea că vom reuși. Da, acum, din această poziție, cu voia domnului Ștefan, o să dau un răspuns mai larg, din mai multe unghiuri. Pentru mine, personal, afilierea la unul sau alte partide reprezintă o temă importantă, dar nu esențială.
dacă îmi dați credit, poate vă aduceți aminte, de multe ori am spus că, indiferent de ce conjunctură aș primi o ofertă pentru o funcție undeva la București, într-un aparat ministerial sau oriunde, aș considera că nu mi se potrivește. Cum la fel, o să spun de fiecare dată, o funcție, un loc în Parlamentul României aș refuza și dacă l-aș primi gratis. Pentru că nu sunt compatibil cu o asemenea funcție extrem de importantă, dar pentru că trebuie să ai alte calități, poate și altă pregătire. Pentru mine, mult mai importantă este partea practică a politicii, cea legată de administrație, și aici, cred eu, că trebuie să punem accent în această perioadă de evaluare a tuturor persoanelor, personalităților care pot să fie integrate în echipa liberală. Inclusiv domnul deputat Nicolae Florian, unul dintre oamenii cei mai importanți ai orașului, cu care și eu și domnul Ștefan am avut diverse discuții. Avem canale deschise de negociere în acest moment. Probabil ne vom mai întâlni și în această formulă cu dumnealui. Și dacă vom găsi compatibilitate pe cele mai importante proiecte pentru municipiul Giurgiu, și dacă toate detaliile legate de evoluție și de ceea ce își propune fiecare dintre noi să obțină în perioada următoare vor fi rezolvate, nu văd absolut niciun impediment ca Nicolae Florian să fie invitat să intre în PNL. Despre candidatură efectiv, a precizat și domnul Ștefan în conferințe anterioare, putem vorbi doar după luna septembrie, când sunt comandate cercetări sociologice, pentru că nu noi, giurgiuvenii, trebuie să desemneze cei mai buni candidați pentru o funcție atât de importantă cum este cea de primar al municipiului Giurgiu. Doriți să completați ceva? Sau? Vă rog. Da, vreau doar să spun că listele am văzut într-o publicație locală. Listele de candidaturi, ați văzut că în afara primelor trei poziții care mă includeau pe mine, pe domnul Musățea și domnul Beanu, restul sunt în ordine alfabetică. A spus domnul copreședinte că aceste liste sunt departe de a fi finalizate. Vom face o analiză pe fiecare poziție, pe fiecare loc și eligibilitatea va fi dată funcție de gradul de implicare al fiecărui candidat în viața politică și nu în activitatea de zi, pe zi, de zi cu zi pe care o desfășoară în diverse instituții, în care probabil că a ajuns tot prin sprijinul Partidului Național Liberal. Am mai văzut zilele trecute, ieri sau alalte, articole legate de ședința Consiliului Județean. Menționez că s-au menționat că eu am participat la acea ședință. Am participat la acea ședință pentru că pentru noi este extrem de important. Domnul copreședinte Beanu, acum, să spunem așa, în termen aeronautici, a intrat pe o altă orbită. Domnia sa are de, împreună cu mine, de străbătut județul ăsta în lung și în lat. Avem foarte multe de făcut. Or, problema ADI-urilor e o chestie care, la rândul ei, necesită multă implicare, mult timp și trebuie să reanalizăm situația cu aceste asociații și eventual responsabilii care se vor ocupa de aceste asociații. Puneți întrebarea sau continui? Da, vreau să legat de ce a întrebat și colega. Puteți avea, de exemplu, în vedere și pe domnul Vladu? Domnul Vladu? Da, în principiu putem avea în vedere pe oricine. Sigur că da. Mie mi se pare, poate sunt subiectiv. De asta i-am dat repede înapoi microfoanele domnului Ștefan, pentru că putem și prin acest subiectivism să avem mici diferențe de opinie, nu? Putem să avem, am spus, de oameni din municipiu, nu de om, un singur, da? Putem avea în vedere pe oricine. Da, mie mi se pare cel mai reprezentativ dintre
cei care sunt potențial angajați în campanie. Dar, repet, există un dram de subiectivism aici pe care nu-l ascund. Targetul nostru este, așa cum am spus, de a câștiga alegerile locale și parlamentare. Însă asta nu înseamnă că vom face compromisuri, ci vom analiza de la caz la caz fiecare candidatură în parte, fiecare primar, fiecare consilier județean și așa mai departe. În principiu, ușile Partidului Național Liberal, că de-aia e liberal, sunt deschise, dar sunt deschise pentru oameni de calitate. Da. Spuneați că sunteți în negocieri cu domnul deputat Florian Nicolae, sunteți în negocieri și cu anumiți primari din zona PSD? Aici trebuie să redevin rezervat. Acolo e o altă situație, în zona provincială. Diferența dintre a primi și a nu primi finanțări, a primi și a nu primi sprijin, a primi și a nu primi controle este mult mai drastică și chiar nu-mi permit să fac niciun fel de apreciere. La asta mă referam când am zis că vom face analiză de la caz la caz. Da. Adică sunt primari pe care putem să-i înțelegem că au plecat, că au migrat pentru un interes local. Trebuie să vedem totuși și ce au făcut cu banii pe care ei spun că datorită lor au plecat. Da. Dacă n-au făcut nimic cu ei, să fiți siguri că ușa partidului nu o să le fie deschisă. Și au făcut-o așa, pur și simplu, să-și asigură umbrele de soare. Da. Tema aceasta a asociațiilor de dezvoltare, aș vrea să o tratez în două minute. Este decizia mea personală, care se bazează pe experiența de președinte al acestor asociații, și care mă obligă ca în perioada următoare, probabil până la sfârșitul lunii, în funcție de particularitățile fiecăreia dintre aceste structuri, să demisionez din funcția de președinte și implicit din cea de reprezentant al Consiliului Județean. De ce spun asta? Pentru că la fiecare avem proiecte foarte importante, la cea privind managementul deșeurilor, pregătim aplicația pentru colectare, și va trebui ca cineva să monitorizeze și să răspundă la clarificări, să controleze permanent fiecare pas al evoluției acestei proceduri. Am discutat deja și avem în pregătire un proiect pentru tratarea și neutralizarea deșeurilor provenite din construcții. Nu există un asemenea depozit nici în București și nici în județele limitrofe, după știința mea. Vrem să localizăm undeva în nordul județului și să obținem din aceste deșeuri materiale și materii prime pentru a produce pavele. Avem o lipsă acută de trotuare, din păcate, și în municipiul Giurgiu și în multe, multe comune. Și există o modalitate de a obține gratis aceste produse foarte necesare, ușor de montat, care să schimbe cumva din aspectul statului românesc. Pe o altă asociație importantă, cea privind sănătatea asigurată prin apă curată, avem în derulare un proiect de 105 milioane de euro. Avem o poziție fățișă din partea municipalității reprezentată de domnul Barbu, dar lucrurile au intrat pe un făgaș normal. Mai mult, aici am convenit cu Ministerul Sănătății și avem acceptul lor pentru a depune împreună un proiect pe România-Bulgaria, pe programul transfrontalier, un proiect de aproximativ 5 milioane de euro, prin care să monitorizăm calitatea apei din prima pânză freatică, cea care alimentează puțurile locuitorilor din mediul rural, și să dezvoltăm un soft care să permită monitorizarea permanentă pe un ecran de monitor și la nivelul primăriilor, la nivelul Direcției de Sănătate Publică și a Societății Naționale a Apelor Române. E un proiect interesant, gândit cu Prefectura Ruse, și domnul prefect a fost de acord cu el și deja suntem în faza scrierii studiului de fezabilitate și a cererii de finanțare. Pe cea de-a treia asociație, Iluminat Eficient, am încheiat un an în care am schimbat furnizorul de energie electrică pentru iluminatul public din județ, am trecut de la Enel la Electrica, licitații derulate prin Bursa de Mărfuri și acum, cu acceptul primarilor, va trebui să reluăm această licitație pe un an sau mai mulți, cum vor dori domniile lor, în ideea de a găsi alți furnizori care să ofere energie electrică la preț cât mai scăzut. Teme foarte importante, proiecte consistente și ca valoare și ca impact asupra comunității giurgiuvene, cu care sper să contrazic pe cei care, fără să întrebe, au spus că n-au avut activitate în perioada asta. Dar tocmai pentru că sunt teme atât de importante,
nu-mi permit să le tratez cu părți din programul meu, mai ales că activitatea noastră la PNL necesită foarte mult timp și vom căuta împreună să găsim oameni cu expertiză disponibili să se înhame la aceste activități, mai ales că toate cele trei funcții de președinte au fost onorifice în această perioadă. Exista cadrul legal, dar n-am vrut să obțin niciun beneficiu din aceste activități. Tocmai pentru că așa înțeleg eu administrația. Cine știe și poate, trebuie să demonstreze prin asemenea categorie de dovezi. Nu prin reclamații, denunțuri, bani negri cu care să alimenteze publicații sau televiziuni. Da? Dacă aceste atacuri murdare, cum spunea domnul Ștefan, la adresa dumneavoastră vor continua, veți recurge chiar la exclude care mărdă membrii din partii sau îi veți izola? Nu știu. Acum e o discuție pe care întâi o să avem în comun, după aceea, chiar în cadrul Consiliului Județean, e prematur. Eu, cu mari, mari eforturi, încă rămân partizan declarației, promisiunii de a nu ataca în instanță nicio publicație, niciun organ de presă, chiar dacă acest reportaj ultim de la o televiziune națională a depășit cu mult cele mai legere limite din domeniul jurnalismului. Nu poți să acuzi pe cineva de lucruri neadevărate fără să-i dai posibilitatea măcar 10 secunde să spună dacă e adevărat sau nu. Da, asta e presa, ăștia sunt oamenii. Repet, cine spunea, am sunat un primar de dimineață, dacă spun că e din alt partid, probabil o să aibă mari probleme, dar mi-a spus că valoarea unui om se măsoară în valoarea dușmanilor pe care are. Prin aceste demersuri împotriva mea, pot să găsesc și eu cumva un punct de sprijin suplimentar, anume că dacă n-aș fi avut niciun fel de greutate în PNL, nu s-ar fi consumat atâtea energie și sume de bani ca să fiu denigrat fără niciun fel de rost. Pentru că eu sunt un pic mai direct și mai dur în exprimări, o să-i răspund doamnei Petcu spunându-i că în măsura în care putem demonstra implicarea colegilor, eu n-am nici cea mai mică reținere de a-i exclude. Avem la bază un statut, un regulament de organizare și funcționare, care, o decizie a Consiliului Național al PNL, care spune că dacă un membru de partid este atacat de un alt membru de partid, nu mai vorbim de președinte, acesta va fi exclus. I-a acționat prin vechi. Nu înțeleg cum poți să dai în propriul partid. Pentru că domnul Beanu astăzi este reprezentantul alături de mine al PNL Giurgiu. Tu fii membru al partidului, dacă îți denigrezi președintele, e ca și cum ți-ai denigra partidul. Întrebarea mea e dacă au puțin respect față de ei înșiși, de ce nu-și dau demisia, de ce nu pleacă de acum la alt partid. Dar timpul le va rezolva pe toate. Da, așa speram. Haideți să vedem. Identificați pe cel care a dat materialul. Știți cum e? Ei știu că îi știm. Dar rămâne să și demonstrăm treaba asta. Sper că se vor abține, cel puțin de acum încolo. Pentru binele partidului și pentru binele lor. E posibil, e posibil. Da. Și Nelu Simionă. Să vă întrebăm altfel. Cum va fi relația dumneavoastră, relația politică cu domnul președinte al Consiliului Județean, cu domnul Stăța? Cum bine a surprins un ziarist cu ochii ageri, am făcut o vizită domnului Mustățea, împreună. L-am rugat să mediteze asupra posibilității de a contribui la obiectivul pe care ni l-am propus. Nu am obținut un accept, dar nici un refuz. Ce mă descurajează pe mine un pic este că în aceeași seară în care am plecat, totuși cu strângeri de mână și promisiuni de continuare a discuției, a apărut acea emisiune la B1, deloc întâmplător, dar mai am încă răbdare. Recunosc că s-au trimis iar SMS-uri unor membri PNL, nu cumva să rateze emisiunea. Recunosc, n-am avut puterea să mă uit, pentru că oricum știam ce tratează, mi se spusese.
Inclusiv mie mi-au trimis. Da? Tocmai ca să nu consum această rezervă de răbdare și să încerc atât cât mai pot, să consider că fiecare poate să aibă un aport mai mare sau mai mic la un succes care, subliniez, nu poate fi decât al unei echipe. Nu poate fi nici măcar al nostru copreședinți. Dacă nu vom cristaliza o echipă, oameni din afară, dar și cu cei dinăuntru, șansele sunt mai mici și nu ne dorim sub nicio formă să le minimalizăm prin propriile noastre acțiuni. Deci în echipa asta are loc și tu, nu, Mustățean? În principiu are loc oricine. Ați făcut dumneavoastră referire la el. Pe mine nu mă preocupă în mod deosebit o persoană anume, dar de la momentul inițial nu ne permitem să includem niciunul dintre persoanele care au fost și care pot reprezenta și în viitor pentru PNL oameni de bază. Pentru că vorbim de echipă, astăzi, la ora 2, avem prima ședință a birourilor politice județene reunită și a Comitetului Județean Executiv. Pentru că birourile permanente județene reprezintă, de fapt, reprezintă aleșii noștri în teritoriu și vreau să stabilim și o să stabilim astăzi, la modul cel mai corect și cel mai sincer, linia de start, pe unde plecăm și echipa de care vorbeați dumneavoastră, pe care să ne bazăm. O să avem o discuție sinceră, deschisă și, de altfel, am vrut neapărat să avem ședința comună astăzi, să facem o informare și a celor din teritoriu vis-a-vis de toate aspectele care se întâmplă în PNL Giurgiu. Numai prin transparență, prin comunicare, cred, și sinceritate față de membrii noștri, cred că putem să construim puzzle-ul de care sau să reconstruim puzzle-ul de care vorbeam mai devreme. Se discută, revenirea domnului Lucian Iescu în PNL Giurgiu, odată cu numirea dumneavoastră la președinte al organizației. Nu pot nici să confirm, nici să infirm. La momentul la care a plecat Lucian Iescu, marea majoritate a celor care au exprimat opinii, între care și subsemnatul, au spus că plecarea domniei sale reprezintă o pierdere. Mai departe, în această perioadă, nu am avut contact cu domnia sa și până nu vom primi de la dânsul eventual clarificări asupra situației pe care dorește să o abordeze în viitor, nu ne putem exprima. Da, dați-mi voie și avem o doamnă aici care fost consilier județean, președinte Comisiei Juridică, avocat, mult da, mai... Da, e dificil să vorbești după doi copreședinți cu asemenea valoare. Mulțumim. V-aș ruga să mai aveți un pic de răbdare. Motivul venirii mele la această conferință de presă a fost celebra emisiune de pe B1 TV, pe care am urmărit-o. Deși vă recunosc că am evitat pe cât am putut în ultima perioadă toate știrile cu efect denigrator, pentru că nu-mi place să mă încarc cu energii negative. Nu am fost o prezență foarte activă în ultima perioadă la conferința de presă și îmi cer scuze pentru acest lucru. Motivul a fost că am considerat întotdeauna că există oameni mai importanți decât mine și oameni care au un mesaj mult mai clar de transmis. Dar după această emisiune de la B1 TV, care a fost extrem de denigratoare, am simțit nevoia să vă spun câteva cuvinte, în condițiile în care știți foarte bine că în perioada 2008-2012 am fost consilier județean PNL și președintele Comisiei Juridice, motiv pentru care cred eu că pot să spun, să prezint lucrurile așa cum au fost. Cu atât mai mult cu cât după această emisiune vă recunosc cu regret că am primit nenumărate telefoane de la colegi, de la cunoștințe, de la prieteni, de la rude, ce s-a întâmplat, persoane care nu au legătură directă cu administrația și nici cu politica locală. Toți giurgiuvenii cunosc că până la nivelul anului 2008, ce Giurgiu a funcționat grație unor subvenții foarte, foarte importante de la guvernul PSD de la acel moment. Motiv pentru care mandatul 2008-2012 a preluat acest CET cu foarte, foarte multe datorii. A intervenit criza economică, motiv pentru care trebuia găsită urgent o soluție ca giurgiuvenii să beneficieze de căldură.
Personal mi-aduc aminte cu regret, nu știu dacă domnul președinte își reamintește, perioada decembrie-noiembrie 2008, alegeri parlamentare, când eu, care locuiesc în centru, am primit căldură pentru prima oară pe data de 6 decembrie. Și am și pierdut un parlamentar la acel moment, în speță domnul Ujenuc, pentru că, mă rog, căldura a fost dată foarte, foarte târziu la nivelul Giurgiului, tocmai datorită incapacității de a furniza, datorilor foarte, foarte mari. Singura soluție în contextul în care Consiliul Județean nu avea surse financiare, în contextul în care criza economică intervenise și robinetul de la stat era închis, era această privatizare. Știu că s-a mai vorbit de foarte, foarte multe ori despre acest subiect, însă, cu scuzele de rigoare, vreau neapărat să reamintesc celor care vor urmări această emisiune și giurgiuvenilor în special, că soluția a fost foarte, foarte grea. Privatizarea CET-ului nu s-a făcut în baza unei licitații simple pe ordonanța 34, ci în baza unei licitații internaționale. Nu s-a reușit de prima oară această licitație și a fost un efort extrem de mare la nivelul întregului Consiliu Județean, aparatului propriu și unei firme de avocatură din București, pentru că nu vorbim de un proces simplu, ci de un proces foarte, foarte complex. Ce vreau să subliniez? Privatizarea n-a făcut-o Dumitru Bean. A făcut-o domnul președinte Dumitru Bean împreună cu Consiliul Județean. Deci toate deciziile care au implicat privatizarea CET-ului nu l-a luat domnul președinte Bean. L-a luat Consiliul Județean. Acum, fără să intru în date foarte tehnice, pentru că nu știu nivelul de pregătire al fiecăruia, vreau să vă spun că într-un final s-a optat la un contract de vânzare-cumpărare cu plata prețului în tranșe. Deci încerc să vă explic cât mai simplu, să explic de fapt celor care vă, cât mai simplu. Cu clauze foarte, foarte favorabile nouă, de maniera. Orice întârziere efectivă a plății unei tranșe de bani ducea la penalități foarte mari în sarcina celui care a preluat CET-ul sau la posibilitatea rezoluționării contractului, desființării pentru neplat. Acum vreau să mai subliniez un lucru. Această privatizare n-a avut numai un impact financiar deosebit. A avut și un impact social, pentru că una dintre clauzele la care s-a ținut în mod extrem, expres de către toți consilierii județeni a fost aceea de a furniza căldură cel puțin 10 ani acestui oraș. Deci cel care a preluat CET-ul avea ca principală condiție, pe lângă preluarea datorilor imense și plata unei sume de bani, și obligativitatea sub sancțiunea anulării contractului de a furniza căldură încă 10 ani și de a păstra personalul. Deci au fost două condiții la care s-a insistat foarte, foarte tare. Așa cum v-am spus înainte, au fost 3 încercări de privatizare a CET-ului. Această firmă a îndeplinit condițiile să preia, motiv pentru care s-a trecut la această privatizare. Și acum, revenind la tema pentru care s-a făcut atât de mare scandal, iertați-mă cu chilimele de rigoare, la televiziunea B1TV, faptul că domnul Beanu, cu rea credință și printr-un abuz efectiv enorm, a amânat plata unei tranșe din banii respectivi, situație care ar fi dus la o prejudicere foarte, foarte mare a bugetului Consiliului Județean. Lucrurile n-au stat chiar așa. Domnul Bean, în calitate de președinte, nu putea să amâne dânsul de unul singur plata acestei tranși. Au existat hotărâri de Consiliul Județean și vreau să vă spun, și îmi pare extrem de rău că n-am avut posibilitatea să vin cu procesul verbal de ședință și să vă spun din amintiri, de eu cred că memoria încă nu mă înjală, ultima tranșă care a fost amânată de către Consiliul Județean la acel moment a fost în plin sezon de iarnă, noiembrie-decembrie, când aveam două variante. Dumneavoastră și giurgiuvenii veți hotărâ dacă s-a procedat bine sau nu. Varianta era să acceptăm amânarea plății acelei sume de bani cu încasarea penalităților, deci Consiliul Județean n-a pierdut acele penalități, adică nu făceam donații efectiv pe ochi frumoși, sau rezoluționarea contractului. Și în situația în care Consiliul Județean, efectiv la acel moment de noiembrie, sfârșit de noiembrie, ar fi rezoluționat acest contract de privatizare, de vânzare, cumpărare, dați-ne, vă rog frumos, soluții cei care ne acuză, care ar fi fost posibilitatea de a furniza căldură unui întreg oraș și nenumăratul instituții. Și încă o dată, dacă nu mă înșală memoria, această ultimă amânare a tranșei de bani, pentru că pe urmă au intervenit evenimentele din iunie 2012, a fost luată în unanimitate de toți consilierii județeni, indiferent de culoarea politică.
Ca președinte al Comisiei Juridice am avut acces în acea perioadă, automat aveam și obligația, la contract. Am avut nenumărate discuții cu firma de avocatură, efectiv, care s-a ocupat de așa ceva. Domnul Florian Dinu, secretar, la momentul acela, tot la fel, a fost extrem de vigilent, ca să spunem așa. Era un obiectiv extrem de mare și extrem de complex, pe care, efectiv, din punctul meu de vedere, la acel moment, nu avea cum să fie altfel rezolvat. Este foarte ușor să dai cu pietre, este foarte ușor să împroși cu noroi, dar nu am auzit pe nimeni după 2012 să vină cu o soluție viabilă pentru acest CET. M-am convins încă o dată că puterea presei este extrem de mare, mai ales după anul 1989, și în funcție de cum este folosită această putere, poți să distrugi sau poți să faci foarte, foarte mult bine. Ori a face astfel de acuzații la o emisiune națională, fără să dai măcar posibilitatea celui acuzat să aibă un cuvânt la replică, măcar și prin telefon, este extrem de grav din punctul meu de vedere, încalcă un principiu de notorietate, prezumția de nevinovăție, îi dă drept domnului președinte să adreseze inclusiv în instanță, dar nu este genul cum a declarat, și CNA-ului. Și CNA-ului, este decizia dânsului, eu personal, în calitate de consilier județean în acel moment, nu de avocat al domnului Beanu, am simțit nevoia, pentru că indirect s-a dat și în Consiliul Județean, să fac aceste precizări. Încă un lucru despre acest subiect și închei și o să mă mai spun două cuvinte despre cealaltă temă antamată. Nu cred că, întâmplător, după nivelul 2012, acele hotărâri de Consiliul Județean nu au fost contestate de absolut nimeni. Au primit viza de legalitate de la prefectură. Nu au fost contestate în instanță. Nu a avut nimeni nici cea mai mică reclamație. Coincidență sau nu, apar aceste acuzații exact a doua zi după ce Dumitru Beanu a fost ales, numit de fapt președinte al Partidului Național. Auditul 3 ani n-a avut nimic. Auditul 3 ani. Deci absolut nici cea mai mică chestiune. Și încă ceva. Aveți cuvântul meu de onoare că în toată perioada 2000-2012, când am fost președinte de Comisie Juridică, nici în moment nu mi s-a impus să pun anumite vize de legalitate. Dimpotrivă, am avut nenumărate amendamente pe care, efectiv, în condițiile în care au fost corecte, au fost acceptate. Deci, cu toții am încercat să veghem cât s-a putut la respectarea legalității și a luat hotărârile cele mai bune pentru acest județ. Cu subiectul CET, eu personal am încheiat. Dacă aveți întrebări, vă răspund în măsura în care pot să vă răspund, cu atât mai mult cu cât a trecut ceva timp. Mai aveți un subiect? Mai am cealaltă temă abordată, groapa de gunoi, despre care pot să vă spun doar câteva cuvinte. Okay. Rugăminte, dacă mai aveți întrebări, să vi le conturați și să încercăm să fim mai scurți, că la 11 noi avem un eveniment la Găujean și înțeleg că și noastră trebuie să mergeți la o altă... Vă rog, doamne. Încă ceva cu a doua temă importantă, care a constituit subiect de... pe emisiune pe UNU TV. Da. Rapid. Proiectul Groapa de Gunoi a fost cel mai mare proiect de accesare fondurilor europene pe mandatul 2008-2012. Proiect care a plasat județul Giurgiu la acel moment pe locul 1 pe zona sud Muntenia, chiar că s-a m-au spus lucruri pe accesare fondurilor europene, și pe un loc 7-8, domnul președinte, mă contrazice, da, 7-8 pe țară. A aruncat cu noroi și pe acest proiect de mare, mare importanță, tot la fel pe niște acuze care nu văd cum ar putea să fie dovedite sau demonstrate că ar fi reale, iar mi se pare un lucru foarte, foarte jenant. Nu pot să vă spun mai mult despre acest proiect, deoarece toată această perioadă, acuzele la acel moment că s-ar fi semnat XYZ, au fost imediat după ce și eu mi-am dat demisia din calitatea de membru la PNL, dar încetarea calității de consilier de țară a fost ulterior. O singură frază cu acest proiect, s-a făcut o mare confuzie și nu cred că a fost, sunt convinsă că a fost intenționată, demisia domnului președinte Beanu din PNL nu echivalează cu pierderea calității de președinte al Consiliului Județean. Pierderea calității de președinte al Consiliului Județean a avut loc la momentul la care a fost ședința de Consiliul Județean, nu mai mi-aduc aminte cu exactitate data, de asta îmi pare rău că nu am date, când s-a luat act de încetarea de drept. Deci orice act semnat până la acel moment a fost un act perfect valabil. Nu spun neapărat că ar fi semnat actele de care s-au spus în emisiunea respectivă. V-am spus, de la momentul la care mi-am dat demisia, când mă înșel, 1 mai 2012, nu am mai avut niciun fel de contact cu Consiliul Județean. Am încheiat și cu acest subiect. Mulțumim mult. Doar ședință de Consiliu?
În principiu, da, dar repet, cel puțin pe proiectul privind gestionarea deșeurilor solide, m-au cam criticat într-o discuție amicală, constructivă, persoane din executiv, din cadrul unității de implementare a proiectului, care mi-au atras atenția asupra derulării acestei ultime proceduri foarte importante și le-am promis că împreună vom evalua care sunt urmările imediate ale acestui demers, dat fiindcă e perioadă judecătorească, nu se poate face o modificare în statut până la 1 septembrie, dar nu neapărat, asta este, ca să spun așa, pericolul la limită extremă. Mai mult de persoana care va trebui să aibă drept de semnătură, dacă se publică repede în SEAP procedura, inclusiv atunci trebuie semnat de președintele asociației, altfel nu poate fi avansat către ANRMAP documentația. Trebuie văzut care sunt exact termenele de care depinde un asemenea moment, dar decizia de a-mi da demisia este irevocabilă. În legătură cu apa de bune și cu acuzațiile care s-au adus, e vorba de cât de adevărată e acuzația că dumneavoastră ați desemnat câștigătoare firma de pe locul 3. Nu e adevărat. În primul rând, nu desemnează președintele. Nu desemnează președintele câștigătorul. Acum, vedeți, eu n-am citit în 2012 articolele acelea care reprezintă cumva baza acuzațiilor și astăzi. Nu am avut timp, nu mi le-a arătat nimeni și mai bine că nu mi le-a arătat, da? Dar la acel moment, da, cu amintirile proaspete, aș fi putut să dau un răspuns mult mai complet. Acum, la atâția ani și cu toate evenimentele care s-au înșiruit atunci pe cele câteva zile, mi-e aproape imposibil să detaliez. Numai că sunt niște chestiuni de principiu. Mi-a dat demisia din PNL ca să pot candida independent, iar din Consiliu am plecat câteva zile bune mai târziu când a avut loc acea ședință de îndată a Consiliului. Nu mai rețin minte dată. Toate documentele semnate de mine până atunci sunt valabile. Da? Iar în ce privește desemnarea unui câștigător, nu președintele face. Comisia de licitație evaluează și stabilește un câștigător. Pe procedura respectivă, într-adevăr, ultimul care își pune semnătura este președintele. Dar pot să spun, anticipez sau nu întrebarea dumneavoastră, n-am avut nicio întâlnire cu un membru al comisiei prin care să încerc să influențez convingerea, modul personal de evaluare, nici pe acest proiect, nici pe niciun altul din multele pe care le-am derulat la Consiliul Județean în acea perioadă. Pe vremea când era la Partidul Conservator, la domnul Pascu? Sincer, nu mai aduc aminte. Domnul Pascu... Este cel care a fost declarat câștigător din la proiectul Groapa de Lună. Nu mi-aduc aminte. Nu mi-aduc aminte, sincer. Oricum, nu cred că a fost o figură mai păstrați marcantă. Și pentru săptămâna viitoare că... Dar, ca principiu, pentru mine cel puțin și cred că era regulă generală. Era obligatoriu să intri în contact. De obicei, firmele câștigătoare făceau primul pas, dar conjunctura în anumite privințe se putea și invers, cu toate firmele care câștigau proiecte consistente cu autoritatea contractantă Consiliului Județean. Era obligatoriu. Și în principiu am cunoscut pe toți directorii care conduceau firme care au luat banul de la Consiliul Județean. Nu se putea altfel. Dar poate de aici ar trebui să plecăm. Să-mi spună mie cineva dacă am auzit niște sume impresionante, amețitoare. Să spune mie cineva, a fost în 2012, știu, prin anumite birouri, se vorbea că Beanu are îngropat 1 milion de euro în grădină. Da? Să spune mie cineva unde există un euro dacă am avut asemenea preocupări în timpul mandatului meu. La mine, la terți, sub formă de valori, de bunuri, măcar contravalori al unor excursii, al unor nu știu ce, distracții costisitoare. Păi, poate să facă grădină. Despre cum funcționează offshore-urile, habar n-am. Deci de aici ar trebui plecat, da, mă rog? Da. Okay. Fiecare cu opinia lui. Mulțumim frumos, vă dorim un weekend plăcut. Mulțumim mult. Hai, domn președinte, că avem... Merge. Să știți că n-are nicio importanță dacă un dramaturg este director sau nu. Nicio importanță dacă un scriitor important conduce instituție culturală sau nu. N-are nicio importanță pentru el. Nu cred că Liviu Rebreanu, director al Teatrului Național și al
aludind președintele Uniunii Scriitorilor, a avut de câștigat extraordinar de mult din funcțiile pe care le-a avut. El a avut de câștigat din altceva. Să vă spun ce stimă, de ce stimă s-a bucurat Liviu Repreanu când a murit. Deci Liviu Repreanu a scris despre țăran, cum știți, niște capodopere extraordinare. Despre și la moartea lui în satul în care a fost înmormântat, a venit tot satul. Și de la București n-a venit niciun scriitor și niciun actor. Imediat după moartea lui, o serie de scriitori importanți sau la începuturi l-au făcut fascist, l-au făcut omul lui Hitler, sunt documente. Și au spus că n-are nici talent. Deci asta a fost recompensa oamenilor cu care a lucrat și pentru care s-a bătut de multe ori.